Legenda ghiocelului, după Eugen Gianu. Fiecare floare din cele care există are ceva cu care să ne bucure. Eu, a întrebat ghiocelul, așa mic și slab cum sunt, ce bucurie pot face omului? Dar iată, iarna este în puterile ei, peste tot e doar o măt. Într-o zi, mic, alb și plăpând, ghiocelul își sună vesel clopoțelul. Cine îndrăznește să mi se împotrivească? Întrebă baba iarnă scuturându-și cojoacele de nea. Se uită împrejur și zări ghiocelul. Tu erai? Am să te îngheț la noapte! Exclamă iarna. Nu vă mâniați, babă iarnă și moșomăt! Soarele mi-a trimis veste să mă arăt, răspunse ghiocelul. Dar peste noapte, baba iarnă și moșomăt au chemat gerul în ajutor. A suflat și crivățul. Unde ești, ghiocelule? N-ai înghețat? Mai cutezi să mi te împotrivești? Drept să vă spun, mi-a fost tare frig, ba era să mă smulgă vântul. M-am pitit după un bulgăre de zăpadă. Dacă și la noapte va fi tot atât de frig, am să mor înghețat, spuse cu tristețe ghiocelul. Soarele, auzind vorbele duioase ale ghiocelului, îi trimise în ajutor raze calde. Dis de dimineață, de sub plapuma de nea, au apărut o mulțime de ghiocei. Baba iarnă, moșomăt, hai să ne jucăm de-a prinselea, strigau vesel ghioceii. Așa s-a dovedit ghiocelul mai tare decât iarna, arătând că el este vestitorul primăverii. Dacă v-a plăcut videoclipul nostru, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați canalului nostru. Pe curând!